Queen, te-am văzut confuză când ți-am pomenit de gardieni. Îți voi spune repede ce este cu noi. Suntem copii ai zeilor Olimpului. Părinții gardienilor se sinucid atunci când copilul împlinește 8 ani pentru a-l proteja. Acest lucru se face de când au apărut vânătorii de gardieni. Tu ești un gardian artificial. Ce înseamnă asta? Părinții tăi biologici nu au fost gardieni. Cineva a făcut o vrajă ca tu să fii gardian. Aș fi vrut să-i cunosc. Dar de ce n-ați căutat un gardian care nu este artificial? Eu nici măcar nu știam că sunt un gardian. Nu știu să-mi folosesc puterile și plus la asta gardienii sunt o invenție. Nu am văzut niciodată magie în regatul acesta. Avem nevoie de ajutorul tău. Știu că totul este o nebunie, dar trebuie să ne ajuți. Îți vom explica totul pe parcurs. Când totul e gata, promit că ne vom preface că nici nu te cunoaștem. Și de ce aș accepta? Regele a incendiat casa mamei tale. Voia să te omoare, deoarece... Sunt gardian. Da. Bine, am de gând să o fac. Perfect. Planul nostru este să ajungem soldații palatului ca să putem sta în castel tot timpul. Pentru asta ne-am înscris la cursurile pentru studenți. Pe tine te cheamă Kira, eu sunt Winston și ea este Alice. În seara asta ne culcăm de vreme deoarece gărzile vor veni să ne interogheze din cauza ta, Queen. Noi dormim la subsol din motive de siguranță. Vor crede că nu este nimeni acasă. Ar trebui să fie... Sunt aici, repede, în subsol. Sunt la casa de lângă. Prima oară trebuie să trecem de soldatul de la intrare. Pentru asta am pregătit identitățile voastre false. Următorul. Mă numesc Kira, ar trebui să fiu pe listă. Aha. Baftă. O să ai nevoie. Acum o să mă împart pe grupe, persoane care știu cum să se lupte cu sabia acolo, cei care știu să trag cu arcul în partea cealaltă. Crezi că mă interesează părerea ta, Everley? Mereu m-ai dezamăgit cu alegerile tale. Tata, dar eu... Ieși din biroul meu. Acum. Kira, este rândul tău. Liniștește-te și înțintește spre punctul galben. Mai durează mult? Nu cred că o să reușească. Ți-am zis că a fost o idee proastă. Ai încredere în ea. Nu aș fi rugat-o să ne ajute dacă nu știam de ce este în stare. Ai cunoscut-o ieri. Eu ți-am zis că nu se va descurca, dar tu nu. O să se descurce. E gardian. Nu are cum să nu o facă. Uite-o, nici nu am început planul propriu zis și deja eșuăm. Domnișoară, nici nu puteți ține o săgeată în mână și vreți să fiți arcași? Gata, următorul. Vă rog, doamnă. Niciun te rog, următorul. Aproape m-ați omorât și pentru asta a trebuit să vă pic. Dar săgeata a nimerit exact în centrul punctului galben. Ceva ce cineva nu a mai reușit de ani buni. Domnișoară, ați trecut. Următorul. Fata nu-i sănătoasă. Asta te costă o ieșire la ghireta paharelor goale. Ce? Dai cel mai scump restaurant din regat. Exact! Fata asta chiar știe să tragă cu arcul. Ar putea să mă învețe și pe mine, iar așa aș putea în sfârșit să scap de tata odată pentru totdeauna. Găsiți-o pe fata care a tras cu arcul. În fața ei se afla un soldat. Bună ziua, domnișoară, eu sunt prințesa Everley. Te-am văzut de dimineață la probe, ești foarte talentată. Aș vrea să vorbim puțin. Desigur, eu sunt Kira. Cum te-ai decis să iei parte la acest curs? Acesta este un interviu? Mi-a ars casa și nu am avut vârsta necesară să mă angajez. Îmi pare rău, bănuiesc că din cauza focului din șemineu. Chiar nu-mi face plăcere să vorbesc despre asta. De ce ați vrut să vorbiți cu mine? Bănuiesc că aveți multe activități mai interesante de făcut decât să vorbiți cu o fată orfană. Păi, cum îți ziceam, te-am văzut trăgând cu arcul și mă gândeam că... Nu am de gând să vă învăț să trageți cu arcul. Nu, te rog, Clara, nu! Kira,
Oricum, la ce vă trebuie? Nu aveți nevoie. Mereu veți fi protejate de gări și regele nu ar lăsa pe nimeni să vă facă rău. Vă iubește. Dacă vreți să învățați, luați-vă un profesor. Am încercat cu profesori, dar... Dacă ei n-au reușit, de ce credeți că eu aș putea? Îmi pare rău. L-ai lăsat mască pe soldat, ai fost grozavă. Până și prințesa a observat. Adică până și prințesa a observat. M-a rugat să o învăț să tragă cu arcul. Și? Am refuzat-o. Ce era să fac? Queen, de fapt, nu ar fi rău dacă ai accepta propunerea prințesei. Am putea să o folosim ca să ne îndeplinim misiunea. Da, Alina are dreptate. Du-te mâine la ea și spune că ți-ai schimbat părerea. Trebuie să trageți săgeata mai mult, prințesă. Tu, ce cauți aici? Îmi cer scuze că v-am refuzat, prințesă. Dacă încă mai solicitați ajutorul meu, ar fi o onoare să vă învăț cum să trageți cu arcul. Deocamdată o să te iert, doar pentru că vreau să mă înveți cum să trag cu arcul. Dar să nu crezi că o să uit de această întâmplare. Kira, ești o persoană de încredere? Așa îmi place să cred. Ajută-mă să-mi mor tatăl. Poftim? Exact ce ai auzit. Prințesă, cred că nu înțeleg. Ba da, nu te mai preface că nu înțelegi. Pentru că chiar nu înțeleg. Știu că ești un gardian, Kira. Ce? Tata mereu a încercat să facă orice atestare istorică despre gardieni să dispară. Nu prea știam care-i treaba cu voi, așa că am fost foarte curioasă. Obișnuiam să mă furișez în regat, la o tavernă unde patronul ascundea un gardian, Rooster. El mi-a povestit despre cum zeii și-au ales câte un om să apere lumea. Mi-a spus că gardienii nu trebuie omorâți. Ulterior, gardianul a murit din cauza unei boli incurabile, dar mi-a lăsat o grămadă de cărți despre gardieni. Ceea ce ai făcut este ceva ce doar copiii lui Artemis pot face. Ajută-mă să omor regele sau voi chema gărzile și le voi spune adevărul despre tine. Orice obiecție ai avea nu te va crede nimeni. Până la urmă ești o simplă fată orfană din regat. O simplă fată orfană? Bun, chemați gărzile. Ce? Nu! Prințesă, nu asta ați spus? Ajunge! Oprește-te! De ce? Ce aveți de gând să faceți? Ai cam multă încredere în tine, Kira, sau ar trebui să numesc tupeu? Uite, majestatea voastră, să clarificăm un lucru. Eu accept ordine de la o singură persoană. Eu. Iar eu nu accept refuzuri. Bun, spuneți. De când am împlinit 6 ani, tatăl meu s-a schimbat. A devenit mai violent și nu mai era tatăl pe care îl iubeam. La banchetul care va fi organizat pentru soldații nou veniți, vreau să mă ajut să pun o travă în băutura lui. Cum ți-am spus, am vrut să mă înveț să trag cu arcul deoarece ești gardian. Cum ai spus ieri, puteam căuta un profesor ca să mă învețe, dar eu nu am nevoie de un învățător, am nevoie de un partener în crimă. Vreau să-mi omor tatăl, detest acel monstru, iar ura mea pentru el crește în fiecare zi. Deci prințesa vrea să-și omoare tatăl la banchetul pentru soldații noi? Așa se pare. Prințesa nu trebuie să știe că noi avem aceleași intenții. Queen, o să te susținem cum putem, dar nu trebuie să ne dăm de gol. Acum, gândindu-mă mai bine, a fost o idee proastă să ne încurcăm cu prințesa. Măcar bine că nu știe că suntem gardieni. Nu știe. Nu? Hai mă, Eliot, fii serios. Bună seara, dragi viitori soldați! Mă bucur să pot împărtăși cu voi veștile bune. După cum știți, am organizat acest banchet pentru voi, cei care au trecut testul de admitere. În seara asta vă voi prezenta pe cineva foarte drag mie, un om foarte talentat și devotat. Îmi doresc ca mulți să ajungeți la nivelul lui. Vi-l prezint pe Ezra, fiul președintelor Organizației Vânătorilor de Gardieni.